Gata, fraților! Leu, ne-a venit tuk-tuk-ul, fraților! Gata. Salutare, fraților! Din însorita Indie. Ne pregătim să ieșim puțin în oraș. Ne ducem până în mall. Și o să vă iau și pe voi cu mine. Dar până atunci, haideți să vă arăt puțin curtea. Să vedeți și voi cum arată o curte în India, fraților. Vegetația. Cu niște bananieri, cocotieri, mocotieri, tot felul de tieri. Ia să vă arăt cum arată un coconut tree, fraților. Cu nuci de cocos în el. Ia. Să vă arăt. Ia să văd cum ajung eu acolo. Ia. Ia. Ia uitați, fraților, cum încep ele să se facă. Asta este un pui. Un copăcel. Dacă vă uitați aici la vecini, ia să nu mă picure. Ia uite. Dacă vă uitați aici la vecini, vedeți nucile de cocos. Ia să vedem cum dau eu zoom. Aha. Ia să vedem. Ia uitați, fraților, cum stau acolo, gălbejitele. Nu cred că sunt făcute, nu sunt coapte. Nu cred că e sezonul lor acum. Așa. Ia. Ia să vă arăt pe aici, prin curte, fraților. Sper să nu vă muși vreun șarpe, drec. Un șerpălău, un ceva. Ia să vedem. Unde am ajuns pe aici? Am ajuns la Oghi. Uitați-l pe Oghi. Oguțu. Uitați-l pe Oguțu. Gata, nu sări pe mine. Știu că vrei să mă iei în brațe, dar nu. Ia uitați, fraților. Niște pui de banană. Crude. Ne punem la murat, fraților. Și tot felul de copăcei. Tot felul de drăcii. Haideți să vă duc în casă. Vă duc pe terasă puțin, da? Ia, așa. Vreau să mă vedeți pe mine. Și intrăm în casă, fraților. Și vă duc la terasă. Ia să văd. Și vă arăt de sus. Ia că intrăm în casă acum. E întuneric aici? Ia să vedeți. Vă iau cu mine, fraților. Așa. Am dormit bine, fraților, după un drum de vreo 30 și ceva de ore, cu toate întârzierile, toate anulările de zbor, toate drăcile. De capul nostru, am stat numai pe drumuri. Ieri, de vineri dimineață, fraților. De vineri dimineață, de la 6 dimineața, până sâmbătă noapte am fost pe drumuri, fraților. Ia să vedeți și vouă. De aici de sus. Hai să urcăm puțin mai mult. Ia să vă iau, fraților, cu mine. Să văd să nu îmi duc gâtul aici pe scări. Călduț, fraților. Peste 30 de grade. Am plecat de la minus 6 la 30 plus. Viu de sus. Cred că acum camera mea focalizează pe grațiile astea. Dar o să vedeți mai mulți, fraților, când vă scot pe drum. Când vă scot la plimbare. Acum cred că focalizează pe drăciile astea de... Așa, mă, tată. Da, ieșim puțin în mall. Poate facem niște cumpărături. Sau poate intrăm la un film. Vedem ce o face. O să mergem, fraților, cu autobuzul. O să luăm un autobuz local. O să vedeți și voi cum arată autobuzele aici.
ca acum 70 de ani. Nu au geamuri, nu au nimic. Călduț, călduț. O să plec de aici, fraților, că e efectul ăsta de seră. Și te ia așa cu moleșeală, dracu. Să nu-mi rugă tu pe scări. Așa, fraților. Închidem și ușile pe aici, că intră crocobaurii. Tot felul de lighioane. Acum închide tete aici. Stați așa, oleacă, fraților, că nu să... Că aici ușile sunt cu zăvor. Înțelegeți voi? Ia să închid și ușa aici. Ia să vă arăt și camera mea, fraților. Să vă arăt camera vloggerului vostru preferat. Un pătuț, acolo salteaua cam tare, dar merge. Ține spatele drept. Cam atâta, micuț. Micuț, dar ia să vedeți voi cum au ei. Găuri în pereți, fraților, pentru aerisire. Vedeți? Cam așa. Aici mi-am lăsat și eu lucrurile. Și cam atâta. Sau vreți să vă fac turul pe aici, prin casă? Să vă duc pe aici. Chestii depozitate peste tot. Să mergem pe scări. What? Și stay in it. Lipstick. Lipstick. Haideți afară, fraților, înapoi afară. Ia să vă... Mă scutuleacă la drum, mă? Ia să vedem. Suntem într-un sătuc, fraților, undeva prin junglă. Am descoperit. Ia să vedem. Poate scapă câinele. Așa, fraților. Am zis că vă scot, fraților, la drum. Stați așa, o leacă. Că se uită lumea. Uitați, fraților. Mă duc o leacă pe aici, pe drum. Să vedeți și voi. Pădurea tropicală. Mă dau așa pe margine. Că oamenii conduc imprudent aici. Mergem așa, vreo 2 pași pe drum, fraților. Înțelegeți? Și ne întoarcem. Mamă, dar e cald tare să dea dracu. Ia să vă duc pe aici. Mă duc pe aici, fraților. Mă duc pe aici. Să cam uită lumea. Dar nu-i problemă. Da, fraților, și cam așa e zona aici. Zona de junglă. Să avem grijă că ne atacă tigrii. Înțelegeți? Haideți că ne întoarcem. Problema este că cam cald, mă, fraților. Cald în draci, aș putea spune. Cald în draci. Ia să vă uit pe drum puțin. Gata. Haideți. Că ne întoarcem acasă. Ne întoarcem acasă, fraților. Că nu se mai poate, e prea cald. E prea cald, fraților. Ia. Unde am ieșit, pe unde intrăm? Hai pe aici. Iată, am găsit. Am găsit cătarea. Hop. Iată, fraților. Asta a fost prima ieșire din colivie. Stăm undeva la umbră. Că ne coacem de căldură, fraților. Haideți că mă întorc de pe drum, fraților. Când plecăm la mall. Gata, fraților! Oleu! Ne-a venit tuk-tuk-ul, fraților. Da, tuk-tuk. Gata. Da, fraților, ne-a venit taxiul. Ne ducem la autobuz acum. It's her brother. Her brother. Cousin brother. Hai. Echipa.
Ia. Aoleu. Gata. തല ഇടിക്കും. Înghesuim puțin aici. Gata? Gata? Gata, fraților. Am ajuns la stația de autobuz, fraților. Ia să vă întorc pe mine în cavași gurițele voastre. Gata. Gata. Which bus are we taking? Tot e, Gata, ha. S-a adunat lumea acolo. Where? Ia să vă iau la plimbare, fraților, pe aici, prin stația de autobuz. Să vă arăt și vouă cum arată autobuzul. Unde ne ducem, fraților? Ne ducem la mall. Autobuzul din 49. Cu ăsta mergem. Ia uite-l. Vine și ne ia. Aleu, stai așa că să mă bucește, dracu. Ia uite. Uite ce, fraților, că cea mă ia în bot, dracu. Ia. Nu prea ai multă mișcare pe aici. Ia uitați, fraților. Autobuzul. Fără geamuri. Îmi pui jaluzele. E jaluzele, fraților. Ne plimbăm o leacă pe aici, apoi ne ducem în mall. Bem, mâncăm ceva. Că acolo sunt niște cățeluși. Așa că nu o să mă apropie foarte mult, că nu se știe cum înhață. Da, aoleu. Hai! Trebuie să ne îmbarcăm, fraților. Hai! What? To sit inside? 11:55, 5 more minutes. In 5 minutes? Okay, let's go inside. At least to take a seat. He's playing. Sit on the front. I will sit next to the window somewhere. No, not in the front one. I will feel it. Video dikela. You see that? Yeah. Yeah. Ia uitați, fraților. Unde m-am urcat? Mâna pe fereastră, frate, ca la BMW. Fraților, m-am luat cu autobuzul acum. Ia uite. Ia uite. Mă rog puțin aglomerația, fraților. Dacă iau așa mâna pe geam, rămână mâna dreaptă. Să mai luăm un autobuz, fraților, înainte de a ajunge la mall. Am luat un tuk-tuk, un autobuz, și acum mai trebuie să mai luăm un autobuz. Is this the traffic light or? No, the traffic lights are not lighting, I think. But they got red, so we can go this side. Because they got red. This side got red, we can stay in the middle. Yeah, go, quick. And here you wait. No. Let's Because wait they got here. green. Mama, Now they got red. Go, they got red Ah. now. You need to check the traffic light. Out. Știți, fraților, că nu dă la nas chiar așa de tare. E cum se spune. Mike
Zona asta e destul de ok. De cartea pădătoră. Încercăm să ne strecărăm pe aici. Gata. Gata. Let's go here. What is here? Ia să vă arăt și vouă, fraților, unde mergem. Gata, mergem la facultate. Mergem la facultatea de medicină. A? Gata. Trebuie să și strada. Do you need to cross? Huh? Let's walk a bit further. Hai că ne ia autobuzul, dracu. Ia. Ia. I'm walking towards here. Is that the bus we need to take? Huh? Is that the bus we need to take? No? No. I'll keep asking. Huh? I'll ask you the single bus. Idea. So we don't know which bus we need to take? Yeah, it's Yeah. a small bus. The mall bus. Yeah, Special but bus. they don't ride. Okay, I don't okay. know. So I'll If we ask take a them. tuk-tuk? If we take a tuk-tuk? It's hard to get tuk-tuk from here, and they will to get charge so tuk-tuk? much money. Ok. They will Okay, give okay. you a bus. Imediat ajungem la mall, fraților. Ia să vă arăt puțin traficul. Traficul din India. Cred că trebuie să o luăm pe pasarelă, fraților. Am făcut ceva de acasă până aici, sincer să fiu. Am luat un tuk-tuk și 2 autobuze. You take care of them, I will be alright. You go in the front. You go in the front, yeah? Așa. Haideți să ne luăm ceva special. Să ne tratăm pe ceva bun. Aici în mall. Bit crowded looks like. Aglomerat, fraților. Ia că întorc camera ca să vedeți și voi. Să nu mai povestesc atât de mult. Doar să vă arăt zona. Excuse me, young lady. I think it's crowded a bit today. Every day it's Every day is crowded, yeah? That's okay. Is this the main entrance? Huh? this van. Through this ramp. Cred că o să plouă curând, că deja s-a înnorat. Ia să dau să mă urmăriți pe mine. Deja s-a înnorat, deși e destul de cald. Cred că sunt peste 30 de grade. Where is she? What do you need to coordinate? You just coordinate them. You just take care of them, yeah? Where's the entrance, madam? Yeah. La aer condiționat, fraților. Altă viață. Altă viață. Să vă arăt mall-ul în India, fraților. Nu e foarte mare, nici foarte mic. Destul de aglomerat, aș zice. O să ne plimbăm puțin pe aici. Probabil o să ne luăm ceva să mâncăm. O să bem ceva. Ia dați, fraților, că ce mă îmbrac la notă. 50 pounds. The full set, including cap and the chain, everything. That's pricey, isn't it? Thank you. That's pricey. Huh? Like the Maharaja. Să mă îmbrac așa, fraților, 750 de lire. Nu e rău. What do you need is one of those. Like skirt. No, I can. You want? Sau mă îmbrac așa, You want? în fustiță.
Deci e tradițional în zona lor. Cu fustă de ea. Ne învârtim puțin pe aici, fraților. Ne cumpăram, nu știu dacă o să cumpărăm ceva. În afară de mâncare. Că mi cam foame puțin. Mi cam fomică. Ia uitați, fraților, haideți să vă iau de aici. Niște hăinuțe tradiționale. O să știți că nu sunt așa de ieftine pe cum mă așteptam eu. Sunt destul de scumpe treburile. Dar arată și bine ce-i drept. Ia uitați, fraților. Ce rochie interesantă. E costumul, ia. Am văzut că la ei costumul bărbaților include de fusta. Uite și bijuterii. Ia să vă arăt niște bijuterii, fraților. Să vă iau niște bijuterii, ce ziceți? Ia. Vă iau și vouă niște folierii. Nu între și mai multe. Mamă, dar începe să fie din ce în ce mai aglomerat. Din ce în ce mai aglomerat, fraților. Ia să vedeți și în spatele meu cum este. E mult mai aglomerat acum. Cu cât ne adâncim, uite, avem și lumină naturală, cu cât ne adâncim, cu atât e mai aglomerat. Fraților, dacă v-ați întrebat vreodată cum arată aglomerația într-un mall, vă arătă tata. Ia uite, tată, aglomerație. Uite aglomerație. Ce acolo, mâncați aici și gura ta. Ia. Așa că mă rup căpățâna. Ne ducem la mâncare. Așa că nu-mi văd copiii. Nu-mi văd copiii. Ducem să mâncăm ceva. Și după aia mă duc să-mi fac un tratament facial. Un Hydra Facial. Să-mi fac tenul de catifea. Să fac frumos înainte de nuntă, fraților. Că v-am zis să ne ducem la o nuntă, să jucăm. Ne punem nași. Înțelegeți? Să ne punem nași. Stați așa. Stați așa, fraților, când mi-am cumpărat o shawarma. Să vedeți cum arată shawarma aici. Așa să vă pun de o desfac. Ca să nu curgă pe mine tot cu zeama. Ia să vedem. Motor de barță. Cred că era barță. Ia uitați, fraților, cum arată shawarma în India. Not shawarma. It is chicken shawarma. What did it say? How I know? It's got curry in it. Curry sauce. Ca o shawarma, fraților, dau sosuri de-a lor. Ia. Am mai mâncat shawarma aici, dar era cu sos de usturoi, maioneză și usturoi. E bună. Dau condimentele lor. Vedei. Curry. No. Bună la gust, n-am ce zice. Chiar gustoasă. E destul de încărcată cu carne. How much you pay for it? One shawarma? I don't know, single piece by piece. Juice and this one together 50 pounds. Pardon? More? 50 pounds you pay for it? 15. Ah, 15. Ah. 15 lire, fraților, pentru 3 shawarma, 4 băuturi. Nu e rău, destul de ok. And that one, what is it? Paramuri. Banana. Banana fry. Ah,
Banană prăjită. Like a fridge. 3 shawarma, o banană prăjită și 4 băuturi, 15 lei. E ok. Not bad for a mall. 15 pounds. 3 shawarma, The people can't 4 drinks. Huh? Most of the people can't afford this one. Yeah, for India it's expensive. It's 10% of a salary. You will have 1 week food with them. Yeah. No, Da, no pentru că e family scump, fraților, will cu un bring salariu, over. un salariu decent aici e 200 de euro. Să dai 20 de euro pe o masă, 10% din salariu, nu e rentabil. Ca și străin când vii, se pare ok. Yeah, they can't afford Bangkok, it's full of people. This is once in a while thing. No, no. Youngsters Who knows? Maybe they come every day. Whatever they earn, Maybe they come every day, yeah. youngsters will spend on this kind of money. Oh, come on. Big fun. Come on. Come on. There is our thing. Huh? There is our thing. You are keep making it, I think. Huh? Mai mâncăm una, fraților, mai băgăm o shawarma. You don't eat shawarma? Why? Mai servim una, fraților. E păcat de ea. Ne-a dat și niște ketchup, o să încerc și să pun și puțin ketchup în ea. Încă n-ar avea destule condimente. You don't try? Don't fun? At least you try. Fine. It's got a nice taste. No. Why? I don't think he likes parampuri. You like parampuri? No. No meat. No meat. No good. No meat. No good. Dăm o leacă de ketchup, fraților. Să vedem ce gust are puțin ketchup. Cu fratele vostru ketchupuți. Ia să vedem. No. No, I'm okay. Next bite is the paper. Ah, next bite is the paper. So you said you have to clean more. The next bite, oil paper. Where's our drinks? Our drinks. That's what I'm going to ask. Maybe it's not working. That pager. E bună, fraților. Condimentată. Nu foarte iute. Destul de încărcată cu carne. Și cu ketchup dulceag e chiar bun. N-are nicio treabă cu shawarma pe care o știm noi. Are carne de pui, varză albă și niște condimente pe care nu le știau. Dar toate combinate sunt destul de ok. Deci îmi place mai mult aia cu sos de maioneză și usturai. Ăla e shawarma toată, așa e. Micuță. Un cilindru micuț. Trebuie să-ți iei minim 2 ca să simți că ai mâncat ceva. Honestly, they're these people. I'm going to ask them. You want ketchup, Nikita? Oh, you finished. Was it nice? Do you want another one? I'm going to buy one if you want. No?
Was ready since long? A venit și mango bubble tea. Acum cu shawarma nu cred că e cea mai bună combinație. I eat coffee. Cât shawarma? Ce form de piura. എന്നെ പച്ച പിന്നെ പറയും എവിടെയും കേൾക്കേണ്ടി Mâncăm rapid, fraților, că după aia ne ducem să ne facem frumoși. Bine, programarea mea e la ora 5. Acum e 3 fără 5 ceasuri. Da, mai avem niște chestii de făcut pe acolo. Înțelegeți? Da, am ieșit cu familia și fiecare vrea câte ceva. Care sunt tinerești, care și arde o aluniță, care își pune botox. Și tot așa. Facem aici că prețurile sunt bune, fraților. Mai punem puțin ketchup. Din 2 mușcături o termin. ഞാൻ അത് കുടിക്കുന്നതിന് പകരം ഞാൻ നല്ല ഫുഡ് വേറെ ഇതിന് ഒരു 1000 കലോറി വരും ഞാൻ ചോറും കയറും ഓർമ്മ കഴിച്ചാൽ E cald de bine și ai și puțin aer condiționat ca să nu te sufoci, dar afară e nebuneală, fraților. Afară e greu de suportat. Prea cald. Bine să vedem. Mango bubble. Once we finish, we need to go downstairs by walking. Okay, don't rush in that very escalator. Good idea. നടന്ന് ഇറങ്ങി പോകണം കാരണം എസ്കലേറ്ററിൽ She asked me whether I need to take any anesthetic. I said no. I will have my anesthetic വെറുതെ വിട്ടേ. അത് ഞാൻ അവിടെ നോക്കൂലി കുത്തുന്ന De fapt, e un milkshake de mango și a băgat drăcile astea, găoacile astea, în ce-or fi ele, bubble-urile astea. അമ്മയ്ക്ക് അനസ്തെറ്റിക് ഇല്ലാതെ പറ്റില്ല ഇടുമെങ്കിലും വേദനയാണ് Pe bun, fraților, terminăm asta și plecăm.